Când le-am făcut observație și le-am spus că este inadmisibil, că încalcă toate drepturile și libertățile fundamentale, doi dintre șefi s-au dus în spate și până au venit să uita cu o ură cumplită la mine și au refuzat orice ajutor medical și sunt obligați, n-au dat la nimeni, din contră. Și acum se aude cum aruncă, se bat oamenii cu ei acolo de o oră. Nu a fost gaz lacrimogen. Au vrut să omoare oamenii. Vă rog, luați atitudine, că eu nu mă mai pot mișca, sunt paralizată în hotel. Apărați oamenii care mai sunt, pentru că în stilul ăsta niciun protest nu se va mai putea face. Pentru că ne vor omorî efectiv. Oamenii erau nevinovați. Nu vroiau decât să aibă parte de agricultură și să poată să-și întrețină familiile. Nu se poate să arunci cu gaze care să paralizeze și care să-ți ia foc întregul sistem respirator. Ăsta a fost un atentat, n-a fost altceva. Deci totul efectiv e o paralizie a corpului, e o semipareză. E umflat corpul, toată fața e umflată, nu suporți lumina. E greu să respiri. Ia auzi cum se aude că bubuie, aruncă în oameni, au tras în ei. Asta se întâmplă la Strasburg. Vă rog eu frumos, toți românii din lume, începe să spuneți adevărul, pentru că ne vor omorî efectiv. Atenționați-i pe toți. Așa nu se mai poate, ăștia sunt niște dictatori, niște tirani. Am fost cu oamenii de la început până la sfârșit. Efectiv ne-au gazat ca la Auschwitz. Iar toți ceilalți parlamentari s-au cărat imediat și imediat după ei au dat cu gaze. Asta a fost o făcătură mizerabilă. Toți sunt împreună. Erau tineri acolo care au căzut efectiv pe străzi. Vomau sânge, nimeni n-a venit să-i ajute. Trebuie să spuneți adevărul ăsta. Scrieți Organizației Națiunilor Unite. Ieșiți dracului în stradă și dați jos guvernele astea nenorocite peste tot în toată lumea. Este inacceptabil, nu se poate, nu mai contează, ci contează că suntem parlamentari, că nu putem face nimic. Dacă și pe noi ne împușcă, dacă și pe noi ne gazează, nu mai există reguli, nu mai există lege, nu mai există nimic, au instaurat haosul. Faceți dracului ceva și ieșiți în stradă, că ne vor omorî pe toți. Doamne, nu știu cine a luptat ca mercenar, trebuie să ne spună cum să ne apărăm de gazele astea, de sunt niște dureri cumplite, vă rog să mă credeți. Eu am fost în stradă de fiecare dată, știu ce înseamnă lacrimogene, știu ce înseamnă, dar ceea ce a fost astăzi la Strasburg, în Franța, nu există, asta e ceva, nu știu ce fac ăștia, experimente pe oameni, ne omoară, habar nu am. Vă rog frumos, sesizați toate instituțiile internaționale. Vă rog frumos, sesizați tot ceea ce puteți, dați live-ul ăsta mai departe, traduceți-l și dați-l la nivel internațional.